Hai cu mine într-un tur rapid la Zento! Bine ai venit la noi! Aici te întâmpinăm întotdeauna cu zâmbetul pe buze încă de la recepție. Fiecare cabinet este complet digitalizat, modern și cu tehnologie de ultimă generație. Cabinetul 1. Acesta este locul unde facem fațetele, albirea și tratamentele care te fac să zâmbești din nou. Cabinetul numărul 2. Cabinetul dedicat intervențiilor chirurgicale. Aici realizăm sinus lift, extracții dentare și implanturi. Dacă ți-ai pierdut un dinte, aici este locul unde ți-l înlocuim. Cabinetul numărul 3. Cu ajutorul microscopului, aici realizăm tratamentele de canal pentru dinții cu rădăcini greu accesibile. Cabinetul numărul 4. Cabinetul dedicat orto... Mă scuzați, avem un pacient deja. Cabinetul de estetică facială, cel în care se întâmplă magia. Aici realizăm proceduri minim-invazive, precum injectările de acid hialuronic și botox pentru estomparea ridurilor. Așa că dacă și tu îți dorești un zâmbet frumos, vino la Zento!